Timișoara a găzduit în weekend a patra ediție a trofeului Tamashi, o competiție care reunește o serie de stiluri de arte marțiale. Kickbox, karate shotokan, pancrazio sau MMA au fost disciplinele la care s-au întrecut peste 300 de sportivi. Mie mi s-a părut un nivel puțin mai mare decât data trecută, deja se știe de cupa noastră și sportivii vin mai pregătiți pe ediție ce trece. După o zi întreagă de meciuri preliminare, seara a adus și cele 12 finale, iar cea mai gustată a fost finala categoriei greilor. Doi uriași de 3 ani și jumătate au făcut spectacol în ring. Le-am făcut și lor un match, să stimulăm și pe ceilalți copii să vină la sală. Nu contează sala, stilul, orice sport este foarte benefic pentru copii. Organizatorii vor ca în viitor competiția să programeze și meciuri de profesioniști.